Proiectul Pedagogii ale crizei, post-educația, pornește de la ideea că societatea noastră și societatea europeană se află într-o serie de crize. Și anume, avem criza ecologică, am avut criza sanitară, avem criza războiului din proximitate, avem criza educațională, lipsa de resurse investite în educație, abandonul școlar și așa mai departe. Sunt o serie de crize care nu sunt neapărat adresate în sistemul educațional curent în România și proiectul își propune să pună pe masă aceste crize și să găsească metode de a le introduce în sistemul de învățământ de stat din România. Și atelierul de față este un exemplu în acest sens. Profesorii, dacă primesc niște instrumente de lucru cu muzeul și cu patrimoniu, pot să abordeze aceste teme într-un mod ludic, să zicem, și în același timp pot să încerce să transmită elevilor într-un mod practic niște abilități care să îi ajute în această serie de crize. Și un exemplu de abilitate ar fi gândirea critică, da? Cum ne raportăm la informația care vine către noi și cum facem selecția față de aceste informații. Și un alt exemplu ar fi cum căpătăm și cum transmitem abilități de colaborare. Cum facem să colaborăm mai bine în societate, astfel încât să găsim soluții la crizele acestea. Numele meu e Moldovan Cosmin, profesor la Colegiul de Arte Sabin Drăgoi. Sunt bucuros să particip la atelierul Deliei Popa despre arta și instrumentele pedagogice pe care e foarte important să învățăm cum să le folosim ca și profesori, nu neapărat ca și din perspectiva unui artist. Și mi se pare foarte interesantă și interacțiunea pe care o avem cu ea și cu ceilalți colegi participanți la acest atelier. Bun, pe lângă asta, foarte important sunt și aceste exerciții care le-am făcut în atelier. Numele meu este Anca Raluca Memete, sunt masterand la Facultatea de Design din Arad. Am participat la Arta și Muzeul ca instrumente pedagogice, un atelier desfășurat de Asociația Doar Mâine în Arad. Este un atelier destinat profesorilor care activează deja în sistem și viitorilor profesori. La acest atelier învățăm cum să aplicăm metode pedagogice specifice unui loc destinat vizitatorilor pentru artă. Adică ni se dau niște instrumente, cum ar fi reproducerea unei opere de artă sau discuții în jurul unei opere de artă, cu care putem să lucrăm împreună cu copii de diverse vârste, de la clasa 1 până la liceu sau poate chiar și studenți și adulți. Pe mine mă interesează atelierul ăsta din poziție de viitor profesor, pentru că mi se pare cea mai bună metodă de a transmite ceea ce înseamnă educația plastică. Cea mai bună metodă ar fi să fii la fața locului și să înveți, să descoși un tablou, să descoși un obiect de mobilier sau, o sculptură. Bună, sunt Ruja Denisa, sunt jurnalistă, mă ocup cu jurnalismul cultural și am venit la workshop ca jurnalist. Am făcut un exercițiu prin care am analizat acest tablou. E un tablou făcut de Mihail Ștefănescu, Portrait of a Girl, portret de fată, și exercițiul consta în faptul că ne-a așezat, ne-a pus să spunem ce vedem în tablou, să
explicăm expresia, planurile, tot felul de detalii și fiecare ne-am comportat cumva, am spus exact ce credeam, opinia noastră față de tablou și cam în asta consta exercițiul, să vorbim, să comunicăm unii cu alții. Mi s-a părut foarte educativ pe partea asta de tehnici de pedagogie, mai ales folosind metode din muzeu, precum portretul sau tablourile ca metode sau tehnici în pedagogie. Eu sunt Delia Popa, sunt artistă vizuală și pedagog de artă și astăzi și ieri am susținut un atelier practic de folosire a metodelor de educație muzeală de către profesori. Se numește Arta și Muzeul ca instrumente pedagogice și face parte din proiectul mai amplu Posteducația, pedagogia ale crizei, care la rândul său face parte din programul Capitalei Timișoara 2023. Atelierul a avut loc la Arad, la Muzeul de Artă, în complexul muzeal din Arad și a constat în exerciții practice de lucru cu profesori care vor putea apoi să vină cu elevii lor la muzeu și vor putea să îndeplinească practic rolul de educator muzeal. Educatorul muzeal este un profesionist care are pregătire specială în acest sens și care reușește să aducă copiii și uneori și vizitatorii adulți mai aproape de arta aflată în patrimoniul muzeelor. Și face acest lucru prin metode de lucru interactiv, să zicem, și anume prin crearea unui dialog împreună cu participanții asupra câtorva lucrări. Deci este o concentrare pe câteva lucrări din muzeu, pe anumite teme și apoi se face și un atelier practic în care participanții învață să coreleze ce au învățat teoretic cu o anumită tehnică. Poate să fie pictură, desen, scris, teatru și așa mai departe. În aceste 2 zile am făcut diferite exerciții de mișcare, de încălzire, de cunoaștere și în același timp am lucrat cu 2 mari ipostaze, să zicem. Prima ipostază a fost aceea a elevului, și anume participanții profesori intrau în papucii elevului și eu eram în rolul educatorului muzeal sau al profesorului și ei puteau să experimenteze practic cum este să fii elev și să fii la muzeu. Și au făcut acest lucru într-un mod foarte natural și au pus întrebări pe care le-ar fi pus și elevii și de asemenea s-a creat o atmosferă destul de jucăușă. În a doua etapă, participanții au trecut la rolul de profesor care își pregătește o oră în cadrul muzeal, iar ceilalți participanți au fost de data aceasta în rolul elevului, tocmai pentru ca fiecare dintre ei să vadă cum este să fii în ipostaza profesorului la muzeu. Și în acest sens au primit câțiva pași de urmat și au reușit să creeze o oră pe o anumită temă aleasă de ei, exact folosind patrimoniul acestui muzeu.